The Roman square in Bucharest has a new statue. The wolf and the two boys, Romulus and Remus, the founders of Rome. With Romania cultivating her Roman roots and historic ties to the West, the statue has a new symbolic meaning for the Romanians. And there is a new atmosphere in Bucharest, a new optimism, created not only by the heat of the summer, it's created by a new president, who has promised unprecedented efforts to build the country's future. For 7 years, the cranes were towering like frozen gallows over Ceausescu's bizarre constructions in Bucharest. Now they look almost natural, while the fountains flow on the deceased dictator's avenue to the victory of socialism. At the University Square, the crosses for the victims of the bloody Christmas Revolution in 1989 have been joined by a new symbol, a monument to democracy and freedom, which finally reached Romania in November 1996. The democracy which many hope will bring Romania into NATO. Democracy in Romania has a new meaning with the new president, geologist and law professor Emil Constantinescu. He is a moral authority in a country ever short of moral leaders. He has put Romania on economic shock therapy prescribed by the IMF, the World Bank and the EU, and he has promised Romania to return to the West, preferably through membership of NATO. Românii nu văd NATO ca o alianță construită în jurul unor rachete sau în jurul unor tancuri. Ei văd NATO ca o alianță construită în jurul unor valori. Și aceste valori sunt democrația, economia de piață eficientă, o cultură solidă, o civilizație de înalt nivel. România astăzi este capabilă să-și asume aceste valori și ea dorește, după 50 de ani de izolare comunistă sau stagnare postcomunistă, să demonstreze că este capabilă să facă acest lucru și așteaptă ca lumea să recunoască acest lucru. Flori Blaga lives in Brașov, Transylvania. She is a single mother with her own company and belongs to the new class of entrepreneurs, longing for contacts and business with the West, and for the end to the corruption and stagnation of former governments. Schimbarea se observă și schimbarea se simte și în rândurile populației, începe să fie percepută și se și manifestă. Deci Constantinescu pentru România înseamnă adevărat progres. Deci progres. Constantinescu egal progres. Și în mentalitatea oamenilor și în realitate. Conditions for minorities, especially the Hungarians, have improved. Positive coexistence has followed decades of tension. Today, Romania's Minister for Minorities is Hungarian, and for the first time in 20 years, Hungary's president has visited Romania. Da, s-au schimbat și, de fapt, la nivelurile, deci normale, la populația normală, relațiile sunt foarte bune, chiar sunt, deci eu mă simt într-un fel și de acolo și de aici, pentru că am trăit 40 de ani acolo. Populația este în relații bune, deci română-maghiară, și sunt foarte apreciați, mai ales de cei din sud, deci ungurii, și relațiile vor fi în continuare bune, deci fără risc pentru nimeni. At the Airborne Battalion in Clintieni, south of Bucharest, elite troops exercise on a course copied from Kansas, USA. The Romanian armed forces were isolated within the Warsaw Pact, almost a national defence army. The Partnership for Peace created cooperation with the West, and the Romanians have spent 6 years reducing and reforming their forces, adapting to NATO standards. Today, linguistic courses follow the military disciplines for soldiers and officers. Peacekeeping has become an important part of the training of the airborne forces, which are at the core of Romania's new Rapid Reaction Force. Sunt adoptate, cum spuneam, și alte misiuni,
cum ar fi în principal misiune de menținere a păcii, la care noi suntem pregătiți acum, suntem în măsură să le executăm cu o parte din subunități. Unitatea care o comand execută aproape în totalitate această oră la ordin aceste misiuni, care vin în sprijinul personalului civil. These are the elite troops, conscripts as well as contracted soldiers. They have been on exercises with Western troops, American, British and Dutch, and are now on peacekeeping missions in Bosnia, Angola and Albania. Helicopters, weapons and material are all produced in Romania's substantial weapons industry. Romania does have Hercules, even though an old Russian Antonov will do during training. The reforms and cut-downs have been dramatic, from 278,000 soldiers in 1989 to 178,000 by the year 2000. While the quality of the training will have improved to Western standards, the military academy tells its own story of foreign influence on Romania's forces. Built by the Germans, the academy stands rock solid. Esența reformei din armata noastră și nu numai din armată, la nivel social, la nivel de societate, este aceasta de a ne depărta de un sistem centralizat excesiv de conducere la descentralizarea conducerii. Am făcut pași mulți, dar la ora actuală nu putem să spunem că din acest punct de vedere suntem la nivelul armatelor din țările democratice occidentale. In just 6 months, Romania has changed relations with all of its neighbours, signing treaties with Hungary, Ukraine and Moldova, none of whom oppose its membership of NATO. Moldova este de acord cu intrarea României în NATO, deși ea nu dorește să intre. Ucraina este de acord cu intrarea României în NATO, deși ea nu dorește să intre. Ungaria este de acord cu intrarea României în NATO, dorește să intre. Bulgaria este de acord cu intrarea, dorește și ea să intre. Serbia de asemenea este de acord cu intrarea, chiar dacă nu dorește să intre. Nu văd de ce intrarea noastră în NATO ar putea să ne tulbure raporturile cu acești vecini. A relic from the past pops up in Bucharest. Some look in wonder and let the past be past. Romanians are concerned about the tough economic reforms, about the future, and about membership of NATO. Expectations are at a level which is hardly realistic. The government is offering Romania to NATO and counts on Western understanding, which the West may not want or may be unable to deliver. The disappointment will be huge if membership eludes Romania. Mulți s-au lăsat pe urechea asta, că au mizat mult pe cartea asta, că intrăm în NATO. Dar dacă nu se va întâmpla, fi un duș rece, groaznic de rece. Am convingerea că vom intra în primul val, cu toate că, dacă în caz nu vom intra, sunt sigur că totuși nu ne va neglija. Avem o poziție strategică, o poziție bună și fără țara asta nu se poate. Ei au reușit să-și cucerească singuri libertatea într-un moment în care nimeni n-a avut încredere în noi. Trebuie să spun că aproape nimeni din Occident nu a crezut în această schimbare. Nimeni nu ne-a sprijinit. Scopul nostru principal este recucerirea credibilității și a demnității. Noi, vremea în care se primeau ajutoare a trecut, nimeni nu ne dă nimic de pomană. Noi știm că Uniunea Europeană și NATO nu sunt societăți de binefacere și ne-am asumat conștienți un destin pe care ni-l construim singuri.